Sâmbătă 25 mai, Teatrul Tudor Vianu și-a scos spectacolele Sub cerul liber. În deschiderea stagiunii de exterior 2019, în prezența a peste 100 de spectatori, în Parcul Mihai Viteazul a fost jucat spectacolul Derbiul Campionilor, o fantezie muzicală semnată de Raluca Botez. Bună seara, noi suntem trupa teatrului Tudor Vianu și în seara aceasta avem premieră cu Derbiul Campionilor, o echipă minunată pe care o iubesc. Vom juca fotbal, vom cânta, vom dansa, ne vom îndrăgosti, ne vom război, vă așteptăm cu mare drag în următoarele seri. Ăștia am fost, vă așteptăm cu drag. Două echipe de fotbal, una de băieți, cealaltă de fete, s-au întrecut live în șlagăre internaționale umor și teatru dans. Despre piesele interpretate, acestea au avut parte de aplauze la scenă deschisă. Ana Sivuda Ponte, Anca Pascu, Evelin Marcu, Claudia Moroșanu, Raluca Botez, Vlad Bânzoiu, Bogdan Florea, Robert Poiană și Vlad Teodorov au interpretat melodiile Nanei Muscuri, Dean Martin, Beatles, Edith Piaf sau John Lennon. Sibuie, te las asta, te las asta, pe nu stopore, nu te struie, solo a guarda. Așa cum am obișnuit publicul Giurgiu Vean, de 4 ani, de 4 veri, suntem pe străzi, suntem în parcuri, suntem pe alei, suntem în cartierele mărginașe, vom merge și în acest an, inclusiv la Istru, pentru că, nu odată am spus, teatrul Giurgiu Vean trebuie într-adevăr să fie al Giurgiu Veanilor, Giurgiu Veanii trebuie să se regăsească în producțiile acestei instituții, ne face plăcere să fim alături de ei în parcuri, așa cum ne face plăcere să fim alături de copiii noștri, de nepoții noștri în sălile de curs, la orele de dirigenție sau așa cum ne face plăcere să-i primim la cursurile școlii de teatru, așa cum ne face plăcere să mergem să jucăm în spital atunci când e nevoie de noi, la cămilul de bătrâni sau chiar în penitenciar. Suntem un teatru viu, un teatru foarte tânăr, un teatru social, dacă vreți. Avem cea mai tânără trupă de teatru din România și asta înseamnă elan, energie și aplomb. Așadar, de astăzi încolo, de astăzi preț de câteva luni, vom fi prezenți alături de dumneavoastră pe străzile Giurgiului, atâta vreme cât va fi cald, atâta vreme cât ne va face plăcere să fim unii alături de ceilalți. Vă așteptăm!